Suntem în luna lui Cuptor, luna lui Iulie și ar trebui să dăm slavă bunului Dumnezeu că ne-am vrednici și în această zi a ne ridica din așternuturile noastre și în ciuda căldurii, în ciuda caniculei, iată a participa astăzi preț de două ceasuri la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie. Cât de recunoscători ar trebui să fim că suntem cu toți împreună în biserică și în timpul Sfintei Liturghii, cu răspunsurile acestea minunate ale coralei Divina Armonie, care cred că ne-au încântat pe fiecare dintre noi, mă gândeam la rugăciunea care spune: în Biserica Slavei Tale fiind, în cer mi se pare că stau născătoare de Dumnezeu. Biserica, iubiți credincioși, este un laborator al învierii. Și acest lucru înseamnă că în biserică stând, ni se pare că stăm în raiul lui Dumnezeu, în raiul Sfinților, în cerul cel de deasupra noastră. Vedeți, Dumnezeu a rânduit să avem două mâini cu care să lucrăm în toată săptămâna, iar la sfârșit de săptămână, în zi de duminică, aceste mâini să fie strâns împreunate în rugăciune, în primul rând pentru a mulțumi lui Dumnezeu, pentru faptul că suntem sănătoși, că suntem în viață, că avem puterea a ne ridica din paturile noastre și mai ales pentru că avem putere de a împlini binele. Pentru că împlinirea binelui pe pământ este îndatorirea noastră de creștini, de cei care suntem fii ai Bisericii și fii ai lui Dumnezeu. În duminica de astăzi, Sfântul Sinod al Bisericii Ortodoxe Române a hotărât, la a doua duminică după Rusalie, a fi pomeniți toți Sfinții Români. Și acest lucru este foarte important pentru noi ca Biserică Ortodoxă locală în România, pentru că este o dovadă vie că Dumnezeu lucrează în timp și în istorie, pentru că Sfinții nu sunt nimic altceva, iubiți credincioși, decât roade ale Duhului Sfânt, care au înmugurit vlăstare, care s-au născut din poporul nostru binecredincios românesc și care au trăit pe aceste meleaguri binecuvântate de Dumnezeu. Duminica Sfinților Români este o lecție foarte importantă pentru fiecare dintre noi, atât pentru noi care suntem creștini, dar și pentru români în general. Simeon Mehedinț spunea că un popor atât valorează înaintea lui Dumnezeu, atât cât a înțeles și a împlinit din Evanghelie. Deci noi valorăm înaintea lui Dumnezeu atât cât am împlinit din Evanghelie și atât cât împlinim din Evanghelie. Iar un mare gânditor și filosof român, contemporan cu noi, Petre Țuțea, spunea că nu cunoaște decât două cuvinte care îl fac să tresalte, două cuvinte care sunt foarte importante pentru el: Dumnezeu și neamul meu. Iar în afara acestor două cuvinte, nu există nimic mai înălțător și mai sfânt de la pământ la cer. Deci coordonatele în care noi ar trebui să trăim și în care ar trebui să ne mișcăm sunt acestea: Dumnezeu și neamul meu. Ori în Duminica Sfinților Români ar trebui să ne gândim la toți sfinții pe care pământul acesta mult încercat și binecuvântat de Dumnezeu, numit și grădina Maicii Domnului, la toți sfinții care s-au zămislit, au crescut, au viețuit, au trecut, s-au sfințit și au sfințit acest pământ prin rugăciunile și prin purtarea lor de fiecare zi. Ar trebui să ne gândim la Sfântul Apostol Andrei, pe care îl întâlnim în Evanghelia de astăzi. Am fost martori la chemarea apostolilor de către Mântuitorul Iisus Hristos la apostolat. Ar trebui să ne gândim la sămânța aceasta mică pe care a sădit-o în pământul acesta binecuvântat, care de-a lungul a 2000 de ani, de-a lungul istoriei, a făcut roade bogate și biserica am putea să o închipuim ca un copac falnic pe ramurile căreia se odihnesc astăzi mulțimea sfinților români. Fie că vorbim despre ucenicii direcției Sfântului Apostol Andrei, care a predicat Evanghelia în Sciția Mică, în Dobrogea de astăzi, între Dunăre și Mare, fie că vorbim despre primii episcopi ai cetății Tomisului, care participă la sinoadele ecumenice și aflăm înscriși în istorie la cele din tâi sinoade ecumenice, fie că vorbim despre călugării sciți, despre călugării care s-au nevoit la peșterile de Calcar din Dobrogea, iar mai apoi la ucenicii Sfântului Nicodim de la Tismană,
fie că vorbim despre ierarhii care, prin învățătura, cultura și munca lor neobosită, au fost o cărămidă vie în tot ceea ce înseamnă cultura românească a evului mediu, fie că sunt români sau au fost adoptați bună oară de poporul român, ca Sfântul Antim Ivireanu, bună oară ctitorul mănăstirii Sfântul Antim din capital, fie că vorbim despre voievozii noștri, Ștefan cel Mare și Sfânt, prăznuit de unăzi, Neagoe Basarab al țării românești, sau Constantin Brâncoveanu, care odihnește în inima capitalei la kilometrul zero, care sunt adevărate repere ale istoriei noastre naționale, fie că vorbim despre pusnicii care s-au nevoit și care au umplut pădurile și munții noștri de crucile sau mormintele lor care nu se cunosc până astăzi, de crucile pusnicești, Teodora de la Sihla, Parascheva de mai târziu de la Iași sau Sfânta Filoftea de la Curtea de Argeș, Grigorie Dascălul de la Căldărușani, Sfântul Calinic de la Cernica și Gheorghe, ucenicul său, fie că vorbim despre Sfântul Nicodim de la Tismana sau Grigorie de Capolitul, ale cărui moaște sunt la Bistrița de Vâlcea, fie că vorbim despre sfinții mai noi din Bistrița sau sfinții năsăudeni, Sfântul Ierarh Simeon Ștefan sau Sava Brancoviș, care a ucenicit ca frate de mănăstire la Mănăstirea Comana sub ascultarea vladicului Longin Brancoviș, unchiul său, fie că vorbim despre sfinți mai noi și mă gândesc la Sfântul Cuvios Ioan Iacob de la Neamț, trecut la cele veșnice în anul 1960, care odihnește în Țara Sfântă, și poate că lista ar continua și continuă până în zilele noastre. Acești sfinți sunt sfinții care sunt frații noștri mai mari și ocrotitori ai noștri de fiecare zi. Sfântul Siluan Atonitul vorbea despre sfinți și spunea că Sfântul este cel care a împlinit pe pământ dragostea lui Dumnezeu. Și cu această dragoste de pe pământ merge și în rai, în raiul acesta, în norul de sfinți, în norul mărturiilor. Și dacă noi pe pământ, oameni fiind, dragostea ne face să nu uităm frate pe frate sau soră pe soră, ei bine, sfinții care sunt frații noștri mai mari, din raiul împărăției lui Dumnezeu, unde dragostea se desăvârșește, se întregește și se împlinește cu prisosință, nu ne uită niciodată. Orice nor de mărturii avem noi în raiul lui Dumnezeu. O rugăciune din cadrul Sfintei și Dumnezeieștii Liturghii, înainte de sfințirea darurilor, îl numește pe Dumnezeu mai presus de gând și de cuvânt. Deci Dumnezeu este mai presus decât orice cuvânt sau orice gând al nostru. Și cu toate acestea, Părintele Dumitru Stăniloae, cel mai mare teolog al bisericii noastre, vorbea despre sfinți și spunea că în rai este convins că se aude foarte des limba românească. Ei bine, cum așa? Ați văzut și când plecăm în afara țării și ne întâlnim român cu român, ne bucurăm când auzim limba în care ne putem înțelege deopotrivă. E bine, așa este și în raiul lui Dumnezeu. A rânduit Dumnezeu ca evlavia poporului să crească atât de mult încât să nască generații și generații de sfinți. Dincolo de sfinții care sunt trecuți în calendar, cimitirele bisericilor noastre, ale parohiilor și mănăstirilor noastre adăpostesc cu prisosință sfinți dintre bunii și străbunii noștri. Cine nu poate da mărturie din propria familie de un bunic, de o bunică sau de o mamă sau de un tată credincios și evlavios care l-a învățat prima dată tainele credinței, care l-a învățat îngerașul, care l-a învățat semnul Sfintei Cruci? Oare întâmplător este că doar în limba română noi îl numim pe Dumnezeu Drăguțul și Bunuțul și Maica Domnului este numită Măicuța Domnului? Ori pământul pe care îl muncim și în care trăim este numit o grădină a Maicii Domnului? Este singura limbă de pe pământ care îi se adresează Maicii Domnului cu un diminutiv, Măicuța Domnului. La fel cum este singura limbă de pe pământ care până în zilele noastre, în familia noastră de acasă, în familia creștină, soțul și soția se adresează unul altuia cu acest apelativ de creștin sau creștino. Vedeți, aceasta arată
sămânța aceasta Evangheliei răsădită în pământul străbun de către Sfântul Apostol Andrei, ocrutitorul României, ocrutitorul românilor. Hramul bisericii este sărbătoarea comunității, este sărbătoarea întregului sat. Biserica trebuie și este și va rămâne întotdeauna emblema satului unde se află. În același timp, dragii mei, marele român, Gheorghe Asachi, spunea un lucru atât de frumos. Biserica este singura instituție în fața căreia poți să cazi în genunchi fără să te faci de râs. Ce frumos! Și într-adevăr, așa este. Astăzi cu toții ne-am plecat genunchiul inimilor noastre în fața Mântuitorului Iisus Hristos, am adus slavă și cu toții ne-am bucurat unii de alții în biserica aceasta a Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Vă mulțumim tuturor pentru participare, pentru evlavie, pentru dragostea pe care ați avut-o, să fiți alături de Părintele Paroc al dumneavoastră și, așa cum spunea și Părintele Stareț, am avut bucuria să avem alături acest cor îngeresc, care a transformat Sfânta Liturghie așa, într-un lucru atât de sublim și atât de frumos și cu această ocazie vă mulțumim încă o dată dumneavoastră tuturora. Doamne ajută și la mulți ani! Astăzi a fost o zi deosebită, a fost o zi specială, plină de Duhul Sfânt. Cuvintele mele sunt nevrednice și în imposibilitatea de a completa cuvintele inspirate de Duhul Sfânt pe care Părintele Stareț Mihail și Părintele Protoiereu vi le-au împărtășit astăzi. Nu-mi rămâne decât să mulțumesc din suflet dragilor noștri părinți care ne-au fost mentori și care ne-au fost părinți în toți anii uceniciei la Sfânta Mănăstire Comana și în protoieria noastră Hotarele, părinților mei care m-au născut și m-au crescut, ce sunt astăzi de față, soției mele și fetiței noastre, nu avem cuvinte să vă mulțumim, dragă doamnă Paula Ciuclea. A fost o slujbă îngerească, așa cum spunea și Părintele Stare și Părintele Protoiereu, dragii noștri colegi, a fost ceva unic pentru parohia noastră. Așa cum le spuneam credincioșilor în predicile anterioare, este o mare onoare să avem alături pe doamna Paula Ciuclea, cum am spus, mama noastră a tuturor, care a avut grijă de toate aceste suflete și de multe altele, așa cum vă spunea, majoritatea soliștilor mari de operă din țară și din lume, au fost membri ai corului Divina Armonie, pe care doamna Paula Ciuclea i-a susținut, la bine și la greu, în anii studenții, așa cum am fost susținut și noi. Este o mare onoare să-l avem alături pe domnul colonel Marius Firca, ce este dirijorul corului Divina Armonie și dirijorul corului și orchestrei Armatei Române. Este o mare onoare și dacă îmi mai îngăduie Dumnezeu cu puțin timp, o să ne rugăm să ne scrie câteva cuvinte și în Cartea de Aur, ca să rămână pentru veșnicie în biserica noastră. Doamna Paula ne-a scris data trecută când a fost. E o mare onoare să-l avem alături pe domnul primar și o mare bucurie care o mărturisesc astăzi în fața dumnealui. Și a simțit prin taina Sfântului Duh. Vă mulțumesc tuturor enoriașilor care mă iubiți atât de mult și pe mine și pe prioteasă și cărora vă împărtășim în egală măsură această dragoste. Cea mai mare bucurie de când suntem păstorii, zicem noi, sufletelor dumneavoastră, am simțit-o astăzi. Iertați-mi emoțiile, cuvintele sunt de prisos. Nu pot doar să vă mulțumesc, decât să vă mulțumesc din suflet. De când am fost eu aici, acum 4 ani, când Eusebiu a fost numit preot aici, am vizitat-o la început, dar fără cor. Era o biserică simplă de țară, nu pot să spun mai multe. Dar acum a înflorit atât de mult, pentru că el are și sprijinul sătenilor, a știut să coopereze, a știut să-și apropie, a știut totdeauna să
să acorde atenție și mulțumire tuturor sătenilor, pentru că și celor care îl ajută, tot timpul mulțumește. Iar cuvântul de mulțumire, așa cum lui Dumnezeu îi mulțumim pentru toate binefacerile pe care ni le dă, e vorba de sănătate, e vorba de bunăstare, e vorba de multe, toate vin de la Dumnezeu. Așa și Eugen, un copil excepțional, care a fost la mine în cor bariton, și el și soția lui au fost coriștii mei, pot să mă laud cu asta, Dumnezeu l-a înzestrat cu foarte multe calități, nu numai de paroh, dar și umane. El este de o sensibilitate extraordinară, e cultivat, e educat. Un om care poftim, cum a știut să-și atragă atâta lume în jurul lui să-l ajute, să o coopereze, să creeze această minune de biserică. Credința în Dumnezeu și mai ales în ortodoxie, nu sunt fanatică, dar sunt dreaptă. Adevărata credință este credința noastră ortodoxă. Și știu de ce spun asta. Nu va dispare niciodată, oricât ar face rele cei care sunt cu cornițe în cap, oricât ar face, oricât ar încerca, ortodoxia și mai ales credința este mai presus de orice.